alegerea României. E deja al 7-lea an în care România, printr-un juriu de studenți, desemnează Goncurul românesc. Mă bucur, sunt Irena Nagâț, jurnalistă la televiziunea publică, și mă bucur să-i am alături pe domnul Didier Depoin, secretarul general al Academiei Goncur, pe doamna Despina Lideru, care e președinta jurului Goncur de la Universitatea din București, și pe doamna Magdalena Mărculescu, directoarea editurii 3. O editură care a publicat de-a lungul anilor mai multe cărți premiate, fie cu concurul franțuzesc, fie cu concurul românesc. O să vorbim în românește și în franțuzește cu domnul Depoin. Aveți la dispoziție căști ca să puteți auzi traducerea. O să încep cu domnul Depoin, puisque c'est notre invité spécial, monsieur Depoin. Qu'est-ce que c'est le concours étranger? Comment vous estimez son prestige maintenant dans le monde? Parce qu'il y a beaucoup de pays, environ 14 je pense, c'est le choix concours pour 14 pays. Et maintenant, on parle beaucoup de ce prix parce que le concours devient une affaire personnelle, disons, pour les autres pays, pas seulement pour la France. Oui, grâce à cette opération, sur la naissance de laquelle je vais revenir, le Goncourt a quitté le quartier latin. Il devient quelque chose d'international. Et c'est très important pour deux raisons. La première, qui est très égoïste, c'est par rapport à la francophonie. Plus il y a de gens qui lisent en français, plus évidemment, nous, Français, nous sommes heureux. Et les Goncourt, c'était un des rêves des frères Goncourt, des fondateurs de l'Académie Goncourt, que de plus possible de gens parlent français et s'intéressent, ça c'est le deuxième point important, à la littérature contemporaine. Parce que la caractéristique du choix Goncourt des pays étrangers, c'est de travailler sur la liste que nous publions, notre choix de 15 titres qu'on publie au mois de septembre, et qui sont tous des livres d'imminence, des livres de littérature extrêmement contemporaine. Alors c'est né, je le rappelle parce que c'est une façon de leur rendre hommage, c'est né de nos amis polonais de Cracovie, qui un jour ont eu cette idée folle, non pas d'inventer l'école comme dit la chanson, mais d'inventer le concours, le choix de... Et nous ont demandé s'ils pouvaient participer avec nous au prix Goncourt. Alors on a dit, écoutez, le prix Goncourt, c'est français, mais si vous voulez, vous, de votre côté, faire un prix Goncourt, peut-être en partant de notre liste de choix de nos... Alors ils ont dit oui, et ça a été d'emblée pour nous enthousiasmant. Et c'est enthousiasmant parce que on s'aperçoit que les goûts que nous avons, dans le fond, on les retrouve dans d'autres pays d'Europe ou du monde. Parce que maintenant, il y a même un choix Goncourt de la Chine. Demain, il y en aura un on pense, en Amérique du Sud. Donc vraiment, c'est plus seulement l'Europe. Hein. C'est très élargi. Donc, on est très heureux quand un pays choisit le même auteur que nous ou rattrape un auteur qu'on a laissé passer. Notamment Pauline de Broix-Allard, qui est votre choix de la Roumanie. Moi, c'est un livre, Sarah, ça raconte Sarah. C'est un livre que j'avais adoré, mais vraiment adoré, et j'aurais été heureux qu'il ait le Goncourt. Je trouve que notre choix final a été très bon, mais j'étais un petit peu triste que ce livre-là n'ait pas le Goncourt. Et quand j'ai appris que la Roumanie, entre autres, lui avait donné son Goncourt, alors là, voilà, c'est une réparation comme l'idée et c'est une bonheur. O să o întreb acum pe doamna Mărculescu de la editura 3, cum a crescut impactul premiului Goncourt în privința cititorilor din România? Mi-amintesc, la un moment dat am făcut un interviu cu Pierre Lemaitre, care a fost în România, el a câștigat Goncourt în 2014, cu 2013, Au revoir la O. Apoi ați publicat-o pe Leila Slimani, acum 2 ani. Cât se citește Goncourt, cât e căutat? Bună ziua!
Sunt încântată să fiu aici, alături de dumneavoastră și să vă vorbesc despre concurs, despre alegerea autorilor francezi pentru piața românească și despre, pentru că acesta este scopul, despre acest șoarnă, concurs șoarnă. Am avut șansa, ocazia să fiu marel pentru ediția din 2017 și a fost o experiență ale cărei sensuri nu le-aș fi descoperit, nu le-aș fi intuit înainte de a lucra împreună cu studenții și de a asista la alegerea lor. Editura 3, grupul editorial 3 a publicat numeroși autori francezi de-a lungul anilor. Este o activitate de 25 de ani, practic. Deci suntem fani și suntem mare iubitoare a acestei literaturi și cumva încă din tinerețea mea am contribuit la lansarea autorilor francezi. Am publicat, știu eu, Annie Ernaux, Sylvie Germain, mi-am făcut aminte că acestea au fost primele mele alegeri editoriale. Și de-a lungul timpului, ceea ce am considerat și am constatat este important ce alegi și cum propui lista ta. Evident, un premiu literar atât de cunoscut precum este Goncourt este o certificare a alegerii tale editoriale, dar cititorii au încredere, în primul rând, în profilul editorului și în recomandarea pe care editorul o face. Dintre ultimele Goncourt pe care noi le-am publicat, au fost într-adevăr Pierre Lemaitre, cum a spus Mirela, Leila Slimani, Jérôme Ferrari sau Marie Viai, toți autori care lucrează o listă absolut impresionantă pentru un editor. Ce a însemnat Goncourt? Pot să spun Goncourt, această alegere a studenților români. Am avut ocazia de aici în 2017 să fiu împreună cu Leila Slimani marel a acestei ediții. A fost o experiență fabuloasă și o să vă spun de ce. În primul rând pentru că acest premiu este o poveste foarte frumoasă, o poveste dată de Goncourt, premiul conferit de Academia franceză, dar o poveste locală extrem de interesantă, născută cumva dintr-o colaborare între Institutul francez, între studenții universităților din România și editorii români. Practic fiecare vine dintr-o direcție diferită și se întâlnesc în acest, știu eu, cremuzet al șoaului, al alegerii, pentru a crea cumva și aduce ceva în plus la această alegere și la ideea de literatură franceză contemporană și receptarea literaturii franceze de către publicul românesc de orice vârstă, în special de către cititorii tineri. În momentul în care am fost marel în aceste ediții, cred că ideea, nu știu dacă lucrurile astea nu a fost o politică anterioară, ideea pe care eu am discutat-o cu studenții a fost esențial este să facem o alegere pe care voi o doriți, mai important decât să încercăm să alergăm intuind care va fi alegerea Goncourtului cel mare în Franța. Pentru că mie mi s-a părut că acest Goncourt Choix des étudiants, în primul rând a fost impresionant, prin numărul studenților care au citit efectiv lista lungă. Tinerii cu care eu am lucrat atunci înainte de alegere, citiseră toate cărțile, erau pregătiți pentru o dezbatere, își apărau punctul de vedere, era foarte greu să-i țin frânt și toate astea cu argumentație conceptuală extrem de rafinată, care efectiv m-a minunat. Tocmai de aceea am crezut că noi, acel gest nu este un gest de loterie să câștigăm ceea ce ar alege publicul francez, ci a fost, cum să spun, filozoful Kierkegaard la un moment dat, în jurnalul seductor, în jurnalul seducătorului, a făcut o distinție între a alege și a decide. Am analizat că noi nu eram acolo pentru a alege, eram pentru a decide. A decide este nu doar un act rațional, nu doar un act logic să pui într-un panel în dreapta și în stânga argumente și să cumva finalmente să iei o hotărâre pe baza cumpănirii acestor argumente. A decide înseamnă a tranșa, a avea încrederea, puterea și profilul intelectual să-ți argumentezi cu o alegere care depășește o schemă pur matematică. Prin urmare, Goncourt Choix des étudiants a fost un act de decizie în care fiecare student a venit cu impresia lui argumentată, împreună au ales și împreună au desemnat un autor care era semnificativ pentru profilul cititorului român,
pentru gusturile cititorilor români și mai ales, da, avea o valoare anticipativă această alegere, în sensul că anticipa un posibil profil pe care ei îl doreau pentru cititorii români. În anul respectiv am ales Dezerabil ca autor, deci cumva era un manifest pentru lectură, un manifest adresat tinerei generații. Leila Slimani, care a fost și ea marele de la Cadre Francez, a fost de asemenea o prezență fascinantă pentru că a intrat perfect în acest atelier, în această dezbatere cu studenții, vorbind nu doar despre alegeri, ci vorbind despre literatură, despre cum se scriu literele, astfel încât să le transform din simple elemente în acest miracol care înseamnă literatura și mesajul transmis de literatură. Doamna Mărturescu vorbea despre concursul românesc ca o alegere făcută pe profilul cititorului român. Eu aș remarca că în cei 6 ani alegerile concurului românesc n-au coincis niciodată cu concursul francezesc. Doamna Șteru, ați fost implicată de mai multe ori în acest proces. Anul acesta sunteți președinta jurului de la Universitatea din București. Din culise, cum arată de fapt această operațiune? Într-adevăr, experiența mea în jurul concurs alegerea României este destul de lungă. Așa, este destul de lungă. Anul acesta sunt pentru a 3-a oară președintă și a 4-a oară membru în acest juriu. Aș putea spune în ceea ce privește alegerea pe care noi o facem în fiecare an că ceea ce este foarte important pentru noi este, după ce citim cele 15 cărți, să alegem o carte care este extraordinară și inovativă mai ales, acesta este cuvântul, la mai multe niveluri. Juriul concurs este format din studenți de la licență, master, doctorat. Mare parte dintre ei sunt la doctorat, la master și în anul 3 de licență. Deci sunt studenți care au o cunoaștere a literaturii franceze, a tradiției literaturii franceze și a societății franceze și atunci încercăm întotdeauna să căutăm ceea ce este inovator. Adică acei scriitori care propun spațiului literar francez o carte prin care perspectiva lor inovează fie la nivel teoretic, cum este, de exemplu, cartea de François Dezerabil, pe care noi am apreciat-o foarte mult, fie la nivel tematic, cum este cartea lui Pauline de la Douala, cărți cu totul deosebite, care se pot remarca foarte ușor în lista Academiei Goncourt. Recunosc și în numele colegilor mei că de cele mai multe ori, sau poate de fiecare dată, nu ne gândim oare cartea aceasta o să fie apreciată de cititorii români sau oare Dezerabil să fie un autor pe care îl vor aprecia cititorii. Tematica acestei cărți, de exemplu, cu François Dezerabil am avut această problemă pentru că este o carte, așa cum probabil mulți dintre cititori știu, care revine la un autor francez, Romain Gary, și merge pe urmele unui personaj al său, Monsieur Piquet. Subiectul în sine este unul destul de literar și metaliterar, pentru că în această carte François Dezerabil se joacă cu absolut toate convențiile literare și teoretice, cu ceea ce înseamnă ideea de roman, cu ceea ce înseamnă ideea de roman și autobiografie, ficțiune și ficționalizare și mai ales cu convenția romanului, personajul pe care îl descopere și care îi oferă identitate. Am premiat această carte pentru că dincolo de verba scriitorului foarte tânăr și de subiectul ei, am considerat că este o carte cu totul și cu totul inovatoare. Și cred că am avut dreptate pentru că cartea a fost foarte bine primită în spațiul românesc și acum suntem, sigur, cu cartea lui Pauline de la Douala, pe care am premiat anul trecut, care este cu totul diferită de cea lui François Dezerabil, care are o tematică, o formă modulară, este un prim roman, un roman de debut, așadar, al unei scriitoare franceze. Suntem foarte curioși cum o să fie primită, dar în momentul în care am premiat toate aceste cărți, ne-am gândit în primul rând la felul în care ele integrează tradiția literară franceză, felul în care ele inovează spațiul literar francez și literatura contemporană și la acele puncte prin care se disting în mod clar și tranșant de ceea ce se produce ca producție literară în Franța în acest moment. François Dezerabil, ne amintim, a fost în România în toamna trecută. E un tânăr care povestea că s-a apucat de scris romane pe la 18 ani, s-a gândit să fie scriitor, deși nu avea o cultură literară prea bună, nu e un fost jucător de hockey.
într-adevăr, da, Da, și acum, iată, e o tânără stea a literaturii franceze. S-a bucurat de premiul ăsta pentru că Dezerablă pusese pe listele scurte și la Renaudot și la Goncourt, dar nu luase niciun premiu. Acum, o să revin la domnul Decoing, monsieur Decoing. Je veux parler un petit peu de ce que c'est le prix Goncourt, son prestige. J'ai parlé il y a quelques années avec Pierre Lemaître, il m'a dit donc c'est un chèque symbolique de 10 €, on va l'encadrer, mais puis les tirages sont très importants, la promotion, tu deviens un vedette en quelques semaines. Le Goncourt, c'est comme gagner au loto, il m'a dit. Bon, comme je disais, il y a des tirages impressionnants. C'est environ 1 million d'euros pour un auteur. Donc, c'est vraiment comme gagner au loto. Est-ce que c'est comme ça? Je voulais savoir parce que vous avez gagné le Goncourt en 1977 avec John Lanfranc. Et maintenant, c'est vous qui faites l'annonce, non? Et vous savez, le Goncourt est décerné à 13 h. À 12h59, vous êtes simplement un auteur parmi tant d'autres, parfois un débutant, et à 13h01, vous êtes l'auteur français le plus important. C'est même pas en quelques semaines que ça se joue, c'est en quelques secondes. C'est quelque chose d'absolument hallucinant. Et il faut voir de quelle façon le lauréat est accueilli chez Drouan, puisque nous siégeons dans un restaurant qui s'appelle Drouan, près de l'Opéra. De quelle façon il est accueilli, la folie que ça peut représenter. Quand Houellebecq a eu le Goncourt, ça a été terrible. La place Gaillon était noire de monde et de policiers pour essayer de lui frayer un chemin. Et moi, je craignais personnellement que le salon dans lequel nous nous réunissons, au premier étage, le sol, le plancher ne soit pas suffisamment résistant pour tenir tous ces journalistes qui étaient entrés de force et qui étaient là avec des pieds de caméra, avec des... C'est quelque chose de fou. C'est merveilleux parce que ça n'arrive qu'une fois dans l'année où la littérature est plus importante que n'importe quoi. Je sais qu'il y a des pays, je pense notamment au Japon, où il y a un breaking news, les informations s'arrêtent pour signaler qu'en France, on vient de donner le prix Goncourt à Mademoiselle Monsieur Tête. Un livre que les Japonais ne diront probablement jamais, mais l'événement est considérable. Et ça me fait toujours penser au premier prix Goncourt, qui avait été donné un jour de décembre. Il faisait très froid, il neigeait sur Paris. Et personne ne savait ce qu'était le prix Goncourt. Et donc c'était dans un restaurant autre que Drouan. Et là, il y avait quelques journalistes qui buvaient des grogues et qui n'avaient qu'une idée, c'est qu'on se dépêche de vite dire qui était le lauréat, parce qu'ils voulaient rentrer chez eux. Ils avaient froid, ils en avaient assez. Et tout d'un coup, la caissière est arrivée avec un petit bout de papier. Elle dit, oh, messieurs, le prix Goncourt a été décerné à... Je ne lis pas bien, mais elle donne le nom, c'est Jean-Antoine No, peu importe. Et les journalistes sont partis, ça fait 3 lignes dans le journal le lendemain. L'année suivante, il y avait 30 lignes. L'année d'après, il y avait 3 pages. Pourquoi? On a cherché à comprendre. Pourquoi est-ce que le prix Goncourt a atteint ce niveau de prestige et pourquoi surtout il se maintient à ce niveau de prestige, alors qu'on est dans une société où tout est polémique, où les idoles sont déboulonnées et jetées à bas. Le Goncourt tient bon, le Goncourt résiste comme un phare en pleine mer. Je pense personnellement que c'est pas à cause de nous, les jurés, c'est dû au fait que le choix que nous faisons est un choix qui répond, on ne le fait pas forcément exprès, mais on y pense quand même. C'est un choix qui répond à la vibration, au frisson de la société française de l'époque. Je dirais, pour employer une terminologie latine, au hic et nunc, ici et maintenant. Le prix Goncourt n'est pas forcément un livre qui, dans 50 ans, sera considéré comme le chef-d'œuvre des chefs-d'œuvre. Mais au jour où il est donné, il est le reflet
je pense, d'une préoccupation de la société française. Le livre qui a couronné la Roumanie cette année, le livre de Pauline de Broye-Allard, Ça raconte Sarah, parle de au moins deux problèmes qui sont une véritable préoccupation de société. L'un, c'est une femme peut-elle aimer une autre femme, comme s'il s'agissait d'un amour hétérosexuel. Et le livre est magnifique parce qu'il raconte cette histoire d'amour d'une petite jeune fille qui voit tout d'un coup dans une soirée arriver une femme qui lui en impose, elle a un coup de foudre, et il va y avoir entre ces deux-là une histoire d'amour avec ses hauts et ses bas, ses engueulades et ses moments de jubilation, mais une vraie histoire d'amour. Et le deuxième thème du livre, qui est aussi une vraie préoccupation de notre temps, c'est que cette histoire d'amour, elle va s'arrêter parce que l'une des deux va mourir, la femme la plus imposante, la plus impressionnante, elle va rester la petite jeune fille du début. Est-ce que la mort est une véritable rupture dans une histoire d'amour, ou est-ce que l'amour, d'une façon différente, peut continuer au-delà? Est-ce que dans le travail de deuil, il y a encore de l'amour? Ou est-ce que c'est pas tout simplement l'amour qui fait le travail de deuil? En cela, le livre est important. Maintenant, peut-être que encore une fois, dans 50 ans, on aura dépassé ces problèmes-là. On mourra toujours, hein, mais on ne posera pas forcément les mêmes questions. Et donc, c'est l'instantanéité du prix Goncourt qui, à mon avis, fait le fait que le prix a toujours aujourd'hui cette valeur prestigieuse. Da, aș fi vrut să răspund oferind o altă față a medaliei, presupunând că medalia are două fețe și ar putea să aibă totuși mai multe, dar deocamdată, pentru că ați vorbit de această imagine atât de prestigioasă și de acest efect fabulos pe care îl are Goncourt, și aici de fapt revin la întrebarea prin care a deschis discuția Mirela, cum reacționează publicul românesc față de un premiu? Ei bine, de obicei nu reacționează așa cum reacționează publicul din Franța, din păcate. Există, sigur, o parte negativă, un premiu sau anunțul unui premiu ar fi un lucru extraordinar pentru editor și pentru critici, dar din păcate nu, de cele mai multe ori, publicul românesc ignoră acest prestigiu pe care îl dă o alegere făcută de o academie. Ce să înțelegem de aici? Ce să înțelegem pentru publicul românesc? Cred că trebuie să înțelegem în primul rând o atitudine psihologică, o viscerală reacție împotriva autorității, care are o explicație politică, ține de istoria, poate și de istoria comunistă a țării noastre. Toată experiența mea de peste 25 de ani de editor, cei care decid succesul unei cărți sunt cititorii. În primul rând cititorii. Cele mai bine vândute cărți sunt acele cărți despre care s-a vorbit din om în om, despre care s-a creat un baz, în cazul când a funcționat publicitatea de Bușa Lorei. Este fantastic, deci nu există o formă de autoritate care în mod consacrat să genereze succesul, întâmplător, da, dar nu consacrat. În schimb, întotdeauna cititorii vor să decidă cumva de la ei înșiși ce anume vor să citească, iar această mică economie care se întâmplă între oamenii obișnuiți, care citesc o carte și vorbesc prietenului, știu eu, mamei, tatălui, în familie, această instituție intimă este extrem de puternică și probabil că este singura care echivalează o decizie de autoritate, fie ea și de autoritate literară. Tocmai în acest context, o alegere pe care o fac tinerii, mi s-a părut extrem de încărcată de importanță, pentru că ea este singura care poate să reseteze cumva încrederea în decizia cititorilor critici literari, care, sigur, întotdeauna au o viziune mult mai amplă. Dacă în românii Goncourt, cum spune doamna Mărculescu, eu cred
cred că în Franța concursul are un asemenea prestigiu încât atrage instantaneu publicul, se știe că concursul e cumpărat ca să fie făcut cadou de Crăciun, iar la un moment dat un laureat se plângea, spunea, bun, acum e o nebunie, mă simt ca în pielea lui Mick Jagger pentru un an de zile, oamenii îmi cumpără cartea, dar știu foarte bine, pentru că a câștigat concursul, știu foarte bine că următoarele mele cărți nu vor fi cumpărate pentru că n-au câștigat concursul. Deci ce înseamnă pentru un autor? Monsieur de Coin, qu'est-ce que ça veut dire pour un auteur gagner le concours? Ça donne un chèque pour toute son œuvre après? Est-ce que le public va le lire parce qu'il a gagné le concours chaque fois? Non, je dis toujours c'est comme un chanteur qui tout d'un coup se met à chanter une chanson qui va monter au sommet du hit parade. Et s'il se dit je suis devenu un bon chanteur, il se trompe. C'est la chanson qui est bonne. Le prix Goncourt, c'est pas l'auteur. On donne à l'auteur, il faut bien donner à quelqu'un le livre. Il ne peut pas le prendre lui tout seul, il n'a pas de main le livre. Mais c'est en réalité, c'est le livre qui a le prix Goncourt. De même, quand nous discutons, nous, entre nous, pour savoir à qui nous allons le donner, on essaye de ne pas prendre en considération ni l'âge, ni le sexe, ni le passé de l'auteur. Ce qui nous intéresse, c'est le livre. C'est lui qui porte la bande, prix Goncourt. Mais vous avez raison je vous donne raison sur le fait que l'importance du jury, nous ne sommes pas une autorité. Nous sommes des conseils. On fait ce qu'on veut de notre choix. Il se trouve que les gens le suivent. Effectivement, on offre le Goncourt à Noël. C'est incontournable. Pour les raisons que je disais tout à l'heure. Mais nous préférons être des conseillers plutôt que des prescripteurs. On n'est pas comme des médecins. Vous prendrez 3 pilules de Goncourt à midi. C'est pas ça. Nous pensons que si vous avez envie de lire un livre qui pourrait vous émouvoir, vous plaire, pourquoi n'essayez-vous pas celui-là? Il ne faut pas perdre de vue qu'on a créé une émanation du Goncourt qui s'appelle le Goncourt des lycéens. C'est nous qui sommes c'est à nous, je veux dire, entre guillemets, le Goncourt des lycéens. On le patronne, on fait tout pour qu'ils vivent, etc. Et ce sont des jeunes gens et des jeunes filles qui sont en classe terminale, qui ont 17 ans, qui votent, et ce sont tous les lycées de France. Et ce qui est formidable, c'est de voir au mois de décembre, il y a dans une ville de Bretagne qui s'appelle Rennes, il y a la plénière, c'est-à-dire la réunion de tous ces lycées. Et là, vous avez dans une espèce de palais des congrès, tous ces jeunes gens, toutes ces jeunes filles qui chahutent, ils sont assis les uns à côté des autres, ils sont venus avec leurs professeurs, moi ça fait beaucoup de bruit, et tout d'un coup arrive sur scène leur lauréat ou leur lauréat, celui ou celle qu'ils ont choisi, qui n'est pas le même que nous, hein. C'est arrivé 2 fois que ce soit le même, mais c'est rarement le même. Et à ce moment-là, on voit, c'est une standing ovation. Pendant, moi, la dernière que j'ai chronométrée, 8 minutes, debout. C'est très long, 8 minutes. Des garçons et des filles qui tapaient du pied, qui hurlaient « On vous aime !» à un auteur. Jamais en littérature on a un truc pareil. Jamais. Moi je leur dis toujours aux auteurs, avant qu'ils aillent sur scène, tu sais, tu vas avoir un choc, c'est un truc fort. Ouais, j'ai déjà été applaudi, je sais ce que c'est. Mais quand ils arrivent devant deux, c'est dingue. Ces garçons et ces filles qui tous ensemble se lèvent, sans que personne n'aurait rien dit. Et qui lui crie « Je t'aime ». L'auteur ne comprend pas ce qui lui arrive. Et j'en ai vu comme Sorge Chalandon, par exemple, qui fond dans larmes. Parce que c'est bouleversant. Et c'est merveilleux de penser que la jeunesse vole au secours de cette vieille chose qu'on appelle la lecture, et dont tant de gens nous disent, vous savez, lisez vite parce que ce sera fini demain. La télévision, les ordinateurs, les smartphones, tout ça va remplacer la lecture. Demain, on ne dira plus, c'est faux. On lira encore demain et après-demain et après-après-demain, parce que ce sont des jeunes qui ont repris en main, qui prennent en main le flambeau. Et nous, c'est ce qui nous intéresse dans le travail que nous faisons, c'est cette transmission aussi. C'est ce passage de relais.
câte speranțe ne dă domnul Docoan. Da, vă rog, domnul Neru, ca să ne spuneți și care sunt reacțiile studenților români și ce ecouri are concursul după aceea. În ceea ce privește statutul premiilor literare în România, mi se pare că ține și de tradiția ideii de premiu ca instituție, care la noi nu există, sau chiar dacă există, este conotat peiorativ, pentru că asociem în mod clar premiile cu autoritate și mai ales cu o perioadă istorică în care premiile nu se oferau în funcție de calitate literară, ci mai degrabă de apartenența la partid sau nu. Deci există reminiscențe ale trecutului care ne fac, într-un fel, să credem că cei care acordă premiile nu au o utilitate necesară astfel încât să ne convingă pe noi cititori că acea carte merită să fie citită. În ceea ce privește premiul Goncourt Alegerea României, constat că există un entuziasm, că este deja așa pe ediție, există un entuziasm care crește de la an la an. Mi s-a întâmplat să primesc, de exemplu, anul trecut, după vizita lui François Zizehab în România, să primesc mesaje de la cititori pe care nu-i cunoșteam deloc, care spuneau, am citit cu foarte mult entuziasm romanul lui François Zizehab și abia aștept să văd ce o să alegeți anul acesta. Și noi încă nu, adică eram în perioada în care anunțam premiul Goncourt de anul acesta. Așadar, există un entuziasm care crește și cred că acest entuziasm va crește în continuare pe măsură ce premiul Goncourt Alegerea României va avea cât mai multe ediții, va exista o tradiție care despre care putem deja începe să vorbim. În ceea ce privește în partea universitară, studenții care judează aceste premii, trebuie menționat faptul că activitatea juriului Goncourt nu se oprește odată cu anunțarea câștigătorului Goncourt. În ceea ce privește activitatea juriului Goncourt din București, al Universității din București, care este coordonată în fiecare an de doamna profesoară Lidia Cotea, există o revistă în care doamna profesoară coordonează articole de critică literară, există intervenții la colocvii de literatură franceză contemporană pe aceste cărți, există dezbateri, există mese rotunde, există conferințe care se organizează în jurul ideii de evoluție a literaturii franceze contemporane. Deci pentru noi, selecția Academiei Goncourt de Franța este un motor important de cercetare în primul rând. Iar mai apoi faptul că avem această posibilitate de a citi și de a propune cititorilor români o carte de o valoare literară franceză pe care noi o considerăm incontestabilă pentru că avem o grilă de lectură foarte rafinată. Sunt optimistă în ceea ce privește acest premiu, sunt optimistă în ceea ce privește reacția cititorilor față de premiul Goncourt Alegerea României și mai ales sunt optimistă față de felul în care crește statutul sau se modifică statutul premiului literar în România. Când ne uităm la ce înseamnă instituția Goncourtului franțuzesc, parcă ne dorim să avem și noi un premiu dat cu probitate, care să fie citit, care să creeze dezbatere. Eu aș fi vrut să punctez câteva lucruri despre, cum spuneam, instituția premiului Goncourt, care e deja o mitologie, nu instituit de frații Goncourt, a început să se dea din 1903. Sunt 10 academicieni, între ghilimele, o academie constituită în răsfărul Academiei oficiale, tocmai ca să prindă tot ce înseamnă valoare inovativă a momentului, oameni care își lasă mandatul de pe o existență pe alta, ca să zic așa. Domnul Decoan e un al treilea mandat după alți academicieni Goncourt. Fiecare e marcat pe un tacâm. E și asta o poveste simpatică, pentru că ceremonia de premiere se petrece la masă, sunt niște tacâmuri din argint gravate cu numele academicianului și de-a lungul celor 100 de ani s-au cam adunat. Donc, l'institution Goncourt, comment s'est-elle perpétuée? Parce que, bon, le projet des frères Goncourt, on le connaît, leur testament, ce qu'ils voulaient faire, la société littéraire, le prix, les rentes viagères pour les académiciens, mais tout ça, c'est perdu donc, à cause de l'inflation. Le portefeuille des frères Goncourt, il s'est dissolvé, mais la tradition du prix Goncourt, elle est restée. Grâce à qui? À cette volonté, à cet amour pour la littérature?
Oui, évidemment, c'est le ciment principal qui fait tenir l'édifice. Quand les frères Goncourt, Edmond et Jules ont décidé de fonder une académie, enfin Jules très peu parce qu'il est mort très vite, le but du jeu était, parce que c'était ludique au départ, c'était de permettre à 10 écrivains, des amis d'Edmond Goncourt, de vivre sans aller tendre la main pour avoir la charité. Parce qu'à l'époque déjà, c'était quasiment impossible de vivre de sa plume. Donc, Edmond Goncourt avait imaginé une académie qui permettrait à 10 hommes et femmes de lettres de toucher l'équivalent du traitement d'un sous-préfet, ce qui était pas mal, pendant toute leur vie. Donc ils étaient tranquilles. Et ils avaient simplement comme devoir de décerner un prix une fois dans l'année, parce que quand même les gens disaient c'est très bien d'être payé à ne rien faire et à déjeuner, enfin tout de même, bon, vous pourriez rendre un service quelconque à la société, alors on va décerner un prix. Et c'est monté en puissance et ça s'est entouré d'un certain rituel. Alors vous parlez les places sont des couverts en réalité, sont des couverts en vermeil sur lesquels sont notés les noms de nos prédécesseurs. Et c'est émouvant parce qu'on a par exemple ce qu'on appelle les couverts de longue vie. Ce sont ceux où il y a peu de noms. Parce que ça veut dire qu'ils ont vécu plus longtemps. Et puis il y a les couverts de vie brève qui sont ceux où il y a une ribambelle de noms, recto et parfois verso. On dit voilà, ceux-là, les gens meurent vite. Ben, c'est à peu près le seul rituel. On avait pensé à un moment, on s'est dit, est-ce qu'on va se faire une cravate par exemple? C'est à l'époque où tout le monde portait la cravate. Non. On a voulu rompre le plus possible par rapport à l'Académie française, qui elle moi je les respecte parfaitement, les rituels et l'uniforme, l'épée, les tambours, etc. Nous c'est beaucoup plus simple. Et c'est vraiment l'amitié aussi qui est l'autre ciment qui fait tenir cette institution. C'est le fait qu'on n'est pas seulement un jury, on travaille toute l'année. Parce qu'en plus du prix Goncourt que vous connaissez, nous décernons d'autres prix. Nous décernons un Goncourt de la nouvelle, un Goncourt de la poésie, un Goncourt de la biographie, un Goncourt du premier roman. Et tout ça, il faut lire ces livres-là tout au long de l'année. Et je vous assure, comme on est bénévole aujourd'hui, il y a plus de traitement de sous-préfet qui tiennent. Je vous assure que c'est beaucoup de travail et beaucoup de temps. Moi, on m'avait demandé à un certain moment, parce qu'on voulait augmenter le nombre de femmes à l'académie, on n'est pas assez nombreuses. On avait dit, on m'avait demandé d'aller en chercher une quelque part. Alors j'avais eu l'idée d'une jeune écrivaine très célèbre, mais très jeune encore, et je lui ai téléphoné, je lui ai dit, voilà, est-ce que si nous vous élisons à l'Académie Goncourt, vous serez heureuse? Ah, mais c'est merveilleux, mais j'aurais jamais espéré une chose pareille. Vous voulez de moi? Oui. Je veux vraiment vous. Oh, c'est génial, c'est le plus beau jour de ma vie. C'était un lundi. Elle me dit, je vous rappelle mercredi pour que j'en parle à mon mari, mais merci. Le mercredi, elle me rappelle, c'était pas la même voix déjà. Elle me dit, écoutez, je suis embêté, j'ai bien réfléchi. J'ai regardé comment vous fonctionnez, comment vous travaillez. Si je dis oui à votre proposition, ça veut dire que ma vie devient un enfer. Je n'ai plus une minute à moi, je n'ai plus une minute pour écrire mes livres, je passe mon temps à lire les livres des autres et à donner mon avis sur ces... C'est un esclavage. Et c'est vrai. Mais c'est un merveilleux esclavage pour qui aime lire, passer sa vie à lire, il y a pire. Deci această instituție subzistă datorită acestei iubiri pentru literatură, pentru ideea mare de literatură cu majusculă și vorbeam la un moment dat în ce fel, să zicem, un premiu românesc ar putea să facă valuri în felul în care Goncourt, iată, că face pe piața noastră, nu? Și în felul în care ne-am atașat de Goncourt prin implicarea studenților români. Prin același mod minunat, pentru că dacă pe de parte auzim această istorie fascinantă a instituției premiului
Goncourt, a întregii tradiții, a istoriei și a entuziasmului pe care această ediție îl aduce și pe care nu putem să decât să-l admirăm. Pe de altă parte, trebuie să înțelegem și să punctăm că în, știu eu, peisajul editorial românesc există, poate nu instituții puternice, dar există voința de instituire. Și atunci când vorbeam despre cumva acest spirit de rebel al cititorilor care vor să dicteze ei înșiși, pentru că undeva, cândva în istorie, oarește idee de autoritate sau de alegere făcută de altul și impusă a fost pe nedrept o cauză a unei trunchieri de care suferim acum. În schimb, în prezent, ceea ce este foarte evident și activ este dorința de instituire. Voința de instituire și ceea ce au făcut acești tineri în universitate a fost fabulos. Pentru că acolo este vorba despre studiu, despre aceste ore de muncă care probabil că trebuie să se adune în spatele fiecărei întreprinderi vizibile pentru ca acea întreprindere să capete un contur. Nu întotdeauna se știe că dincolo de orice imagine puternică, dincolo de o personalitate, de un premiu care are personalitate, există această muncă pe care noi, știu eu, privitorii o ignorăm și care este cheia succesului. Deci, cumva, spatele premiilor noastre există dezbatere, există căutare, sigur există un indecidabil, poate că unii ar alege ceva sau altceva, întotdeauna acest lucru este de forță unei decizii, dar este o istorie foarte vie care se împlinește și care are sens tocmai prin faptul că avem cititori care vor să-și exprime puncte de vedere și care treptat, de-a lungul timpului, în prezent și în viitor, vor înțelege această forță extraordinară a sfatului, a consilierii despre care vorbiți dumneavoastră, pentru că important este să asculți sfatul, să asculți puterea criticului și a cititorului de cursă lungă pentru a putea deveni tu însuți un cititor fin, pentru a putea ajunge la sufletul tău de cititor. Ce que je voudrais ajouter, c'est que il y a le prix Goncourt qui fait vivre un auteur, celui qui va gagner, mais il y a aussi toute une série de gens pour qui c'est capital le Goncourt. Je pense aux gens qui sont en première ligne de l'aventure du livre, les libraires. Les libraires, le prix Goncourt, c'est pour eux un chiffre d'affaires énorme. Quel que soit le Goncourt, ce n'est pas leur problème. Ce sont les éditeurs. Pour un petit éditeur, c'est arrivé avec une petite maison qui est devenue maintenant grande, avoir le Goncourt, c'est tout d'un coup une bouffée d'oxygène absolument considérable. C'est important pour les médias, des pages culturelles qui n'existent que parce qu'il va y avoir les prix littéraires. Parce que quand on parle du Goncourt, il faut bien voir qu'il y a d'autres prix en même temps que le nôtre, qui n'ont pas tout à fait la même importance, mais qui participent du même système. Il y a le prix Fémina, il y a le prix Renaudot, il y a le prix Interallié, il y a le prix Médicis, il y a le Grand Prix du roman de l'Académie française. Tous ces prix-là, qui sont décernés pratiquement à 8 jours d'intervalle, font qu'il y a un mouvement général on va dire, l'industrie du livre, car c'est pas honteux de parler d'industrie, qui va être tout d'un coup très important. Les fabricants de papier, l'imprimeur qui a la chance d'imprimer le Goncourt, c'est énorme tout d'un coup ce qu'il va faire comme... Donc, si vous voulez, au-delà du simple fait, entre gens de bonne compagnie, passionnés de littérature, lecteurs, passionnés de littérature, conseillers, il y a toute cette chaîne derrière. Si on supprimait les prix littéraires comme certains avaient suggéré de le faire, en disant allez c'est dépassé, c'est surannée, on s'en fiche, les gens sont assez grands pour choisir leur livre eux-mêmes, si on supprimait tout ça, on provoquerait une petite catastrophe économique. Mais il faut le savoir, vous n'avez peut-être pas encore en Roumanie la même ampleur sur un prix littéraire, peut-être d'ailleurs parce que vous jouez le Goncourt, mais peut-être qu'il faudrait créer un prix spécifiquement roumain, qui s'appellerait je ne sais pas comment, mais il y a un petit chat, là, le prix du chat noir, hein, j'aimerais bien, après roumain, c'est du chat noir,
et arriver à lui donner la même chose. Vous délivrez de nous quelque part. Nous, on est enchantés que vous fassiez ça avec nous sur notre liste. C'est un honneur que vous nous faites, qu'un pays entier et des jeunes de ce pays travaillent sur notre liste, fassent confiance à notre liste au point de dire, bon, c'est sur ces livres-là qu'on va se prononcer. Mais vous pourriez aussi dire, on s'en fiche de la liste Goncourt, on fait notre liste à nous. Vous avez des auteurs en Roumanie et de très bons. Donc ce serait... Oui. Il y a bien sûr des prix roumains et nous parlions maintenant de la liste française parce que c'était une décision prise par l'Institut français, n'est-ce pas, ensemble avec l'université, pour les gens qui étudient le français à l'université. À part ça, bien sûr qu'il y a des prix roumains qui sont dédiés aux auteurs roumains, débutants et aux auteurs consacrés, poésie, fiction, non-fiction. Il y a une histoire națională, cum am dit, qui va à côté de ce prix. Da, să o spunem destul de clar, sunt premii românești, dar problema lor e că le lipsește credibilitatea. Sunt premii care nu sunt întotdeauna acordate de bună credință, pe criterii de valoare, ci în funcție de anumite partipriuri. Ne amintim de scandalurile care sunt bazii anuale legate de decernarea unui premiu. Avem nevoie de bună credință. Poate că de fapt cel mai important lucru este faptul că acestor premii le lipsește istoria aceasta îndelungată, pentru că ele sunt precedate de istorii meritorii ale unor premii care și ele au avut valoarea lor, chiar și perioada comunistă, au fost autori minunați, au fost premii extraordinare. Dacă mi-aduc aminte la toate cărțile acelea pe care le citeam în perioada liceului, în care era fabulos ca un scriitor să poată scrie în dublu registru, să vorbească o dublă limbă, limba agreată de puterea oficială și în același timp un limbaj paralel în care fiecare dintre cititori înțelegea altceva. Asta mi s-a părut întotdeauna o chestie de o maestrie fabuloasă, copleșitoare și de multe ori m-am gândit că s-a pierdut o parte din literatura aceea, tocmai pentru că nu ne mai întoarcem la ea, o rejetăm pe nedrept cuvânt, deși acolo este vorba de o maestrie incomparabilă și nemăsurabilă. Faptul că istoria totală este formată, este constituită din crâmpeie de istorii, nu o face mai puțin importantă, o face poate un pic mai dificil de relatat, de povestit. Când vii și vorbești despre premiul Goncourt cu toată povestea lui unitară, este wow. Dar ar trebui să vorbim, da, și de istoriile gemănate și cusute una lângă cealaltă a premiilor noastre literare. Sigur că în spatele premiilor și a oricărei alegeri există discuții și dezbateri, dar asta nu face totuși alegerile din statele pertinente și asta nu înseamnă că istoria premiului literar în ultimii 30 de ani nu a însemnat și întreaga istoria literaturii române nu a însemnat un motor extrem de puternic de promovarea literaturii și a valorilor literare. Premiul Goncourt este într-adevăr un proiect deosebit pentru că el se adresează în principiu cititorilor de literatură franceză, dar și cititorilor care nu sunt obișnuiți cu spațiul contemporan francez și atunci încercăm să le propunem cărți și autori și să-i invităm astfel să cunoască și să descopere spațiul contemporan francez. Premiul Goncourt este format, așa cum am spus dumneavoastră, în proporție de 100% din studenți care studiază literatură franceză, specialiști în literatură franceză și atunci această, să spunem, perspectivă. Și care citesc direct în franceză. Da, și care citesc altfel direct în franceză, da. Membrii jurului Goncourt își lucrează foarte mult pe literatura franceză contemporană, în activitatea lor universitară și de aceea, cumva, proiectul Goncourt, alegerea României și activitatea universitară și critică merg foarte bine împreună. Altfel, personal am avut experiența unor premii românești la care am participat chiar și la versiunea liceenilor, așa cum există și Goncourt licean cu elevii mei și pot să spun că dezbaterile la care am asistat pasiv între liceeni care vorbesc despre literatura contemporană și despre romanul românesc au fost fascinante și la un nivel intelectual, teoretic și estetic impresionant.
și există câteva premii ca niște insulițe care încă au această autoritate sau încep să aibă această autoritate și credibilitate. De exemplu, am ajutat la primul observator cultural pentru proză și au existat niște dezbateri foarte, foarte interesante între liceeni, iar mai apoi alegerea liceilor a fost și alegerea juriului mare al revistei. Cel puțin din experiența personală pe care am avut-o cu acest premiu am fost foarte încântată, pentru că modul în care s-a desfășurat utilizarea a fost asemănător cu ceea ce se întâmplă la universitate în juriul concours, discuții, dezbateri, păreri în contradictoriu, cei care încearcă să-și argumenteze și argumentează foarte bine și teoretic opțiunea literară și atunci cu aceste experiențe foarte fericite pe care personal le-am avut, sunt încrezătoare. Sigur că există și, așa cum știe toată lumea, povești ale premiilor literare în Franța care sunt mai puțin fericite. Pentru că trebuie să încheiem, o să-i cer domnului Decoin o mărturisire. Monsieur Decoin, je vous provoque pour un petit témoignage. Comment c'était gagner le Goncourt en 1977? Comment c'est d'être dans la peau de quelqu'un qui a gagné le Goncourt? En fait, le Goncourt, c'est un miracle. C'est un conte de fées. Et je pense que c'est cet élément-là qui fait que le prix a en France le prestige qu'il a dans le public. Du jour au lendemain, vous devenez un auteur important. Et du jour au lendemain, vous devenez quelqu'un qui a un compte en banque important aussi. C'est sordide, mais c'est vrai. Et on ne peut pas passer ça sous silence. Quand les frères Goncourt ont créé le prix, ils ont très bien compris que ce ne serait pas un prix connu tout de suite. Mais ils ont mis une récompense qui était énorme. 5000 francs or. Et je pense que si à la 3e année, le prix s'est envolé et est devenu quelque chose d'important, c'est parce que des journalistes ont guetté le gagnant, celui qui allait toucher le gros lot. Et j'ai regardé sur la presse de l'époque les questions qui étaient posées au premier lauréat du Goncourt, qui vivait dans le midi de la France et qui, lui, a été l'homme le plus heureux de la Terre de toucher 5000 francs or. C'était énorme. Et les questions qu'on lui posait, c'était pas quel prochain livre allez-vous écrire, mais qu'est-ce que vous allez faire de tout cet argent? Est-ce que vous allez vous acheter une villa? Est-ce que vous allez vous acheter un bateau? C'est au ras des pâquerettes, comme on dit. C'était assez sordide, mais tellement compréhensible. L'homme est faible et tout d'un coup vous faites miroiter un miracle. Oui, un conte de fées. Cendrillon revient du bal et le prince l'attend déjà avec des pantoufles de verre à l'entrée de sa chaumière. Et l'histoire devient un rêve. Moi, ça a été ça. J'étais un auteur qui publiait beaucoup trop. Parce que chaque livre se vendant pas très très bien, il fallait en faire de plus en plus. Tout d'un coup est arrivé le Goncourt, j'ai gagné non seulement de l'argent, mais du temps pour écrire le livre suivant. J'ai eu le temps de travailler, j'ai eu le temps d'affiner mon texte, de faire moins mal que ce que j'avais fait avant, un tout petit peu mieux. Et ainsi de gagner des lecteurs, parce que je leur offrais une littérature qui était moins impatiente, moins folle. Tout ça joue. C'est tout un ensemble de choses. Quand vous demandez aujourd'hui à un lauréat du Goncourt, qu'est-ce que ça va vous faire de du temps pour écrire. Et c'est vrai. Merci, monsieur Decoin. Merci à mes invités, domnilor și domnilor, vă mulțumesc că ați fost cu noi la această dezbatere și mă bucur că am putut să aflăm mai multe despre Goncourul francezez, despre această instituție care e Goncourul în Franța și despre lucrurile minunate pe care le fac studenții de la noi cu alegerea Goncourului românesc și, evident, să citim cărțile astea. Asta ar fi cel mai important. Vă mulțumesc!